O minunată zi de duminică vă doresc, o zi superbă, o zi frumoasă, frumoasă de toamnă. Cu toată căldura noastră sufletească, toamna tot își spune apariția și vă spune, uitați-mă, am venit. Dar este atât de frumoasă în splendoarea ei. Dragii mei, uneori se întâmplă ca partenerii sau partenerele noastre să ajungă în anotimpul toamnei. Poate și voi ați ajuns în anotimpul toamnei, dar vedeți mai puțin, întotdeauna vedem partenerul sau partenera de lângă noi. Și atunci ne gândim, ok, vreau toamna, da? Fiindcă este extraordinar de frumoasă, ceea ce poate da o femeie la 50 de ani, la 30 de ani, mai greu. Ceea ce poate oferi sfaturi și foarte multe îndemnuri o femeie la 50 de ani, la 30 de ani le-a făcut puțin mai reținută. Și încă ceva ce am realizat, am primit ieri puțină prăjitură și m-a bucurat, am întrebat Icunucă și mi s-a spus, da, Icunucă, am mâncat și a zis, ceva are, n-am știu ce are. Și atunci mi s-a spus că, da, este înlocuitor de nucă. Seara când am ajuns acasă, la Stamora, bineînțeles, a venit cineva și mi-a adus prăjitură. Și a zis, uite, am făcut prăjitură cu nucă. Uf, am zis, ok, nu mai mănânc. De ce? Pentru că e înlocuitor. Încearcă. Am încercat și a fost splendidă. A fost splendidă. Ce vreau să vă spun, originalul rămâne original. Se zice că Mona Lisa a fost copiată de mii și sute de mii de ori, dar toată lumea stă la coadă să vadă originalul. Așa că nu uitați, acasă aveți originalul. Cu drag, a voastră Lucia Anchici.